Vedeți? Încă sunt protestatarii la televizor, vedeți? Brrr, ce frig e! Gata, am dus actele la birou, așteptăm dogana, am luat și o cafeluță. Suntem deja pe național, am lăsat autostrada la Cremona și situația continuă. E parcă mai rău să zic decât pe autostradă. Ei le oferă ca și stat între 500 și 1500 de euro. Bună dimineața! Nu vă speriați că mă vedeți așa mascat, dar datorită la această ceață și această umiditate mi-am pus acest cald acolo, îmi încălzește și gâtul și o să-l folosesc ca un fular aici care să nu trag direct răceala asta. O nouă dimineață, vă iau cu mine la muncă astăzi. Am plecat pe jos pentru că în weekend am făcut, mai exact sâmbătă după amiază, am făcut pană la mașină și n-am mai pus roata de rezervă pentru că e din aia îngustă, 80 de km la oră. Nici n-am avut așa nevoie mare de mașină și atunci am dat roata jos și am pus-o în mașina Alinei și astăzi o duce la vulcanizare să-mi o vulcanizeze. De ce? O să ziceți de ce suntem la vulcanizare. Aici în Italia 99% din vulcanizări sâmbătă închid la 12 sau cel târziu la 1 și duminica sunt toate închise, absolut toate. Nu găsești nimic deschis, așa că astăzi o să-mi fac ea roata și încheiem povestea. Mai era varianta să mă duc la Alina acum dimineață, dar am ales să plec pe jos, mai fac și un pic de mișcare, cu toate că este această umiditate, dar n-are nimic. Și nici nu este foarte departe, am 1 km 400 până la garaj. De obicei vara mergeam cu bicicleta sau pe jos, așa că 12 minuțele sunt acolo. Până ajung eu la camion, pune și tu un mare like la acest video și dacă e pentru prima dată când mă vezi, abonează-te la canal, că nu ai nimic de pierdut. Am ajuns și la camion, să-i dăm o cheie, dacă este tot în regulă, să-mi radio încet, să nu ne deranjeze cu muzica. Bun, pornim Webasto, hai da. Ia uitați umezeala cum se vede, luăm o mânușă, frumos, luăm ciocanul și băgăm un control de rutină. Vedem luminile, cauciucurile, dacă este totul ok. Ia uitați umezeala, zici că e viscul. Umiditatea. Bun. Bun. Bun și ăsta. Carcem frumos. Lumini avem. Avem, ne vede, lumea ne vede. Ia să vedem aici. Bun. Toate fiind bune, suntem buni de plecați în cursă, da? Lumini avem? Avem. Români în Italia nu i-am aprins, dar îi băgăm imediat în priză să ne lumineze pe stradă, să ne cunoască lumea. Punem la loc mânușa și cu ciocanul. Aprindem luminile, așa, mi s-au umezit și scald acolo. Imediat face căldură băbuța și dăm drumul la treabă. Mai avem un minuțel, băgăm cardul și plecăm. Gata, am dat drumul la motoare, mergem către Mantova. Avem undeva la vreo 70 de kilometri până la descărcare. Bineînțeles că o să fie o descărcare cu așteptare, așa zic eu, pentru că o să se facă dogana, vama acolo, în firmă. Și atunci avem un pic de așteptat și bineînțeles că descărcarea va fi la mână, din nou o altă așteptare. Dar până atunci să ne vedem de ceața noastră care ne scoate ochii toată strada până acolo. De vreo 2 săptămâni tot așa ne ține. Ceață, ceață, umiditate, ceață, ceață. Și frig. Acum mașina mi-arată -1 grad camionul. Nu este foarte frig, dar
Umiditatea asta îți dă senzația, în loc de minus 1 grad, de minus 3, ceva de genul. Imediat ajungem la casa de plată. Sunt vreo 2 km jumătate de la noi, de la garaj. Bineînțeles că garajul nostru este în oraș. Suntem foarte aproape de autostradă, și orașul și garajul. Deci suntem undeva la 2 km jumătate de autostradă. Imediat îl trecem. Bineînțeles că avem telepas. Pentru cei ce nu știu, telepasul este cu abonament. Pentru mașina mică 1 euro și vreo 80 sau 90 pe lună. Singurul avantaj care îl ai, că nu te mai oprești să iei tichet și la ieșire de pe autostradă să bași tichetul, să plătești pierdere de timp. Dar pentru asta, ca să mergi direct, să intri și să ieși fără să te oprești, te costă aproape 2 euro pe lună. Acum intrăm în autostradă și luăm direcția către Cremona. Pe autostradă mai vezi ce mai vezi, dar pe național, când vom intra din nou, că nu merge decât până la Cremona și acolo vom ieși și o să luăm direcția Azola. Da, nu e problemă că suntem obișnuiți, numai că noi șoferii mai suntem noi așa din când în când mai văicăroși. Suntem deja pe național, am lăsat autostrada la Cremona și situația continuă. Parcă mai rău să zic decât pe autostradă, dar se merge. 60, 70, 50, se mai reduce, mai iese câte unul în față, mai pui frână, dar se merge, se merge. Mai avem 26 de kilometri mai exact și imediat sunt curios să vedem cât durează descărcarea, cât mă face să aștept astăzi. Gata, am ajuns, intrăm la firmă aici, ne parcăm frumușel pe locurile astea de parcare, că încă nu știm numărul de rampă ca să ne punem direct. Dar bineînțeles că prima dată, cum am zis, trebuie să așteptăm vama, să facă vama și pe urmă o să ne dea numărul de rampă. Depinde cât o să dureze, o oră, două vama. Încă un pic. Merg la oficiu și revin. Brrr, ce frig e! Gata, am dus actele la birou. Așteptăm dogana. Am luat și o cafeluță. Au. Călduță. Minus 1 grad, dar cred că se simte minus 3 grade. Ce frig e! Bem cafeluța și revenim. Și ce poate să facă un șofer de camion când are de așteptat câteva ore la descărcat sau la încărcat? Mai luăm o gură de cafea. De la machinetă, de la aparat, de la tonomat, dar e bună. Dăm drumul la televizor. Hai să-l pornim. Să vedem dacă mai pornește, că nu-l folosesc decât de în joi în Paște. Da. A pornit. Luăm antena. Avem o antenă cu magnet care o punem sus pe cabină. Mi-arată Rai News 24, niciun semnal. Acum o punem sus, dar să vedem ce prindem pe ceața asta. E cam dificil, că pe antena asta vă dați seama, e ceva așa. Și prindem posturile locale, dacă dă Dumnezeu, da? Imediat o ridicăm. Am pus-o sus. Dăm firul mai așa să nu ne încurce. Pac! Țac! Să vedem. Zice ceva sau nu zice? Hai să schimbăm programele, să vedem. Luăm telecomanda. Îi dăm să caute programele, că văd că nu găsește nimic. Ricerca automatica. Hai să vedem. Am televizorul ăsta din 2016, de când făceam comunitate. Danish Network, care ați mai prins, care ați mai luat. Și am două telecomenzi, pentru că deja găsește ceva. Una este a lui, LED TV, și
Asta o am de la decodor pentru că el nu e tras în bandă și nu-mi prindea cu această antenă posturile. Se pare că avem și semnal. Eu de obicei mă uit pe Rai News 24 ăsta, că mi se pare că ăștia dau știrile cât de cât mai reale, așa. Vedeți că televizorul din săracul se vede că e mai bătrân în partea dreaptă, în jumătatea dreaptă se vede un pic mai încețat, dar nu-i problemă, îmi fac treaba cu el. După atâția ani, cât îl folosesc eu odată la cine știe când, o săptămână, două, îmi trece timpul, zângăne acolo, zice și el ceva, nu? Așa că bem cafeluța și trebuie să ne înarmăm cu nervi, că aici avem de așteptat. Dacă ați văzut la știri sau chiar la mine pe canal că am postat un mic filmuleț acolo cu protestatarii agricultori din Italia, dacă tot am timp un pic să povestim un minuțel, două, ca să nu vă plictisesc, să știți că aici în Italia au ales guvernul, nu știu de ce fac chestia asta, dar au ales să-i oprească pe fermieri să nu mai folosească tractoarele, să nu mai cultive terenurile cu grâu, cu porumb, cu orz. Zic ei că tractoarele poluează și bla bla bla. În fine, interesele sunt altele, să ajungă grâu de la Ucraina, porumb de la Ucraina și așa mai departe. Ce fac ei? Ei le oferă ca și stat între 500 și 1500 de euro pe hectar. Bineînțeles că nu este o sumă fixă, poate să varieze între 500 și 1500. Numai să stea fermi cu tractoarele opriți, să nu le folosească și să nu cultive grâu și porumb. Bun. Întrebarea este, unul care are doar 5 hectare sau chiar 10 hectare, dacă îi dă 1500 de hectare, să zicem, ori 10 hectare, sunt 15.000 de euro pe an. Că banii aceștia, 1500, sunt pe an, nu sunt pe lună, ca să înțelegeți. Ce face acel om care are un tractor sau două ca să-și lucreze acele hectare cu 15.000 de euro pe an? Dacă împărțim la 12 luni, 15.000 de euro vin, cât vin? 1100 de euro, 1200 de euro, nu știu, ceva de genul. În primul rând îi ajung banii nici să trăiască. Doi la mână, bani de rată, să cumperi un tractor care costă 70-100 de mii, ai o rată de 1500 de euro sigur. Nu mai spunem de alte chestii, deci nu-ți ajung banii nici să trăiești, dar nici la rata să ți-o plătești. Și atunci ei se revoltă datorită acestui fapt, pentru că banii sunt foarte puțini și pe de altă parte nici nu le convine să stea ferm, să oprească producția și să vină, cum spun ei, importuri din alte țări, grâu, porumb și, de exemplu, Italia, care este țara mandarinelor și portocalelor, vin mandarine, clementine, portocale din Tunisia, nu? Și atunci lor le convine așa ceva? Vă dați seama că și eu să fiu agricultor, să fiu un locurun, nu ar conveni. Problema mare este că dacă azi fac cu agricultorii așa, că poluează tractoarele, că nu știu ce, că să țină terenul curat ca să-și revină, că datorită poluării și bla bla bla, scuze, ușor, ușor să nu ne reducă și pe noi aceștia cu transportul, cu roțile pe stradă, pentru că și noi poluăm la rândul nostru, să nu treacă la transportul cu mai mult cu trenul, cu navele, naval, poate chiar și aerian. Unii o să ziceți că aberez, dar acolo se va ajunge, din păcate. Să sperăm bine. Deocamdată stăm ok, dar nu se știe pe mai târziu. Până atunci mergem înainte așa și ne ținem singuri pumnii strânși ca să nu... Dar eu sunt conștient că o să vină vremuri din ce în ce mai grele. Cu siguranță. Cu siguranță. În sfârșit, după, imediat vă spun, o oră și 10 minute a ieșit Dogana, Vama, pornim și ne punem la rampa 4. Sunt curios să vedem dacă se întrerupe semnalul la televizor. El, când mă mici, da, uite, se întrerupe. Ar face furici, mai merge. Ar trebui să rămână, că doar nu e, trec după partea cealaltă 10 metri, mai așa nu e mare diferență. Când te miști, se întrerupe. Cum te-ai oprit un pic pe loc, își revine. Vedeți, încă sunt protestatarii la televizor, vedeți? Ne-am pus și la rampă
Și acum vedem cât durează. Oricum cel puțin 2 ore, 2 ore jumătate. Aici mă bate cucii. One eternity later. Fix o oră și 50 a durat descărcarea, o oră și 10 dogană, s-au făcut 3 ore și au venit și mi-au adus documentele că au terminat. Fac aer, dau mai în față, să închid ușile la container și mergem către terminal de la un terminal care se află în localitatea La Spezia, mai exact Santo Stefano, la Contrepire. Cred că ați mai fost cu mine acolo, care sunteți mai vechi pe canal, știți. În continuare frigul e frig. E bun containerul? Bun, e nou. Oricum nu mă interesează că îl duc în terminal, nu-l încarc, așa că n-am nevoie de el. Gata, pronți? Gata, ne-am pus în mișcare, avem 170 de kilometri de făcut până la terminalul unde lăsăm containerul. Mergem frumos pe națională până la Parma, pentru că asta e strada, nu avem ce să facem. De acolo luăm autostrada către La Spezia. Continuăm cu aceeași ceață, dar bineînțeles mult mai luminat, vedeți, față de cum era dimineață. Să vorbim un pic despre muncă. Văd că de 2 săptămâni au început să mai revină navele cu marfă, cu containere și s-a mai reglat un pic situația. Cei drept n-am mai făcut pauze. Am avut de lucru de 2 săptămâni continuu. Acum sperăm că o ține tot așa și nu se schimbă situația, adică să nu vină ceva mai rău. Ați văzut și protestele și ce vor să facă și, în fine, deocamdată se învârte roata, cum se spune. Știți cum e vorba aia din bătrâni? Cine murea de dimineață îi părea rău acum. A ieșit Sorinel, s-a dus ceața. Bine că acolo era în câmpie, de era ceața aia și umiditatea aia, și aici la munte e mai bine. 10 grade, acolo erau decât 2 grade. Imediat ajungem la un autogrill să-mi iau și eu ceva să mănânc, că s-a făcut ora 1 și 26 și eu n-am băgat nimic în gură până la ora asta. Am mers așa ca aia bătrânii, taca, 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 taca. S-au umplut și autostrăzile astea din Italia de lucrări peste tot, că înainte nu se lucra mai deloc, dar de când au început să cadă podurile pe la Genova, Pucolo, au început să mai repare la ele, să le mai reabiliteze. Și acum ne plimbă când pe o parte, când pe alta, sunt bucăți de poduri care le înlocuiește. E un pic de nebunie. Area de serviciu, imediat intrăm. Ia uite și pe nebuniște aici de la drumuri pe jos, ca să ia vreun camion în plezneală. Și pe urmă spune că sunt șoferii de vină. Da? Ia să vedem, găsesc și eu un loc de parcare. Cât iau un panino repede, un sandwich. Hai că este aici, la fix. La fix. Mamă, ce bine e la soare. Facem și un sfert de oră de pauză repede, până luăm sandwich, până mâncăm, ca după care să punem la zero, să putem să avem din nou 4 ore și jumătate de volan. Mai facem la port, acolo unde schimbăm containerul, încă 30 de minute. Au ce pliveriște aici, ce frumos. Gata, am venit în mașină la căldură.
Hai să vă arăt minunăția de sandwich. Vă dați seama după fața mea, nu? Că e o minunăție, o porcărie. Cam așa arată. Este un șnițel care, imediat vedem dacă e din soia, are exact o roșie, o felie de roșie deasupra. De desubt ce are? O altă felie de roșie și un pic de salată, vedeți? Nimic altceva, nimic. O ciabatta care tăiată în două, 7,95 € ați văzut și voi. Așa se întâmplă când n-ai chef să-ți iei mâncare de acasă. Dai banii pe prostii. Ia să vedem măcar e bun. Bate lumina, dar în orice caz aproape 100% e soia, nu e pui. Real e exact același gust ca la McDonald's. Două felii de roșii, o bucată de șnițel, o pâine, 8 €. În lei, 8 ori 5, 40 de lei. Era bună o șaurma românească, acum am mâncat, eu rupeam norma. Mănânc și revenim. Mai am un pic să fac ieșire aici către La Spezia. Hai să dea naiba, de nu sunt 16 grade, arată camionul. Și la noi acolo sus în câmpie să mor eu dacă nu paralizezi, 2 grade cu plus. Și aici 16, da, unde e mare, e mai cald, e aerul meridional care vine și încălzește zona. Casa de plată, ia să vedem, e liber, că de obicei aici după mai stă poliția, mai stă la pândă și ei săraci. Păi da, cum să nu fie? E pe partea dreaptă acolo, chiar 2 mașini sunt. Ia să vedem, cred că l-are client pe colegul cu bascula pe dreapta, le vedeți? Păi da. Mai știe de unde să scoată bani și statul italian. Își mai vede de treaba lor. Gata, am făcut documentele. Facem tuiștii. În față sunt mai simpli. Bine că nici în spate nu sunt complicați așa, dar numai că trebuie rotiți un pic. Unul e gata. Al doilea în spate. Caut așa, full de camioane. Full. Gata. Și acum așteptăm după colegul din față, că el încă nu și-a desfăcut, să putem să trecem, că doar nu putem să trecem peste el să zburăm. Da. 1 minut în sus, în jos, nu schimbă viața. Mamă, dar ce aglomerat e și aici să intri. Mare aglomerație astăzi. Nu e bine, că pierdem timp. Deschidem geamul să ne pregătim. Hai mă, deschide bariera, mă. Haide mă. Nu vrea, a? Ba da. Ușor. Trebuie să fim atenți că e și îngustă situația. Trebuie să scanăm o foaie aici. La aparat. Bariera se deschide și mergem în terminal. La poziția care ne-au dat-o. Mare de containere ce este aici. Vedeți că jos e scris A, H, B, de fapt D. Eu trebuie să merg la D, să urmăresc linia pentru D. Aici în dreapta sunt cei care se bagă la A și la H. De unde este colegul cu Iveco, eu trebuie să mă bag la D și în față merge pentru cei care descarcă sau încarcă la B. Indicatorul aici. D.
Avem coadă. Un camion. E bine că nu avem mult de așteptat. Gata, ne ia containerul. După care mergem să ne luăm din port, că am primit lucru pentru mâine. Și o să mergem să ridicăm un container plin pentru mâine din port. Și ieșim de aici. La fel ca la intrare, trebuie să scanăm acel cod ca să ne deschidă bariera. Stai! S-a deschis. În prioritate ceva, nu e nimic. Dăm bătaie. Imediat ajungem la port. Imediat. Mâine avem o descărcare aproape identică ca astăzi. Nu e mare diferență între kilometri de acasă și până la descărcare. Și nici în timpii de așteptare, pentru că și acolo nu depinde vama, să aștept vama, dar mă duc și se descarcă tot la mână, pentru că am mai fost cel puțin 2 ore și jumătate, dacă nu 3 ore, acolo sunt. Așa că asta e viața la container. Din fericire nu faci nimic, dar ai timp de așteptare, te plictisești, nu știi dacă reușești să te întorci acasă pentru că ai stat prea mult acolo să descarci și n-ai mai apucat ori să lași containerul, ori să-l iei, ori era blocat și n-ai putut să mai pleci de la port sau alte diferite inconveniente. Dar în general, viața la container este bună. Ai ajuns acolo, ai deschis 2 uși, stai în cabină 2-3 ore, închizi la loc, ai plecat. Ori încarci containerul, dacă nu l-aduci gol, cum l-am adus eu acum, depinde ce vrea compania care îl are, proprietarul containerului, nu? Să-l reîncarce sau să-l aducă gol și pleacă mai departe pe navă gol, sau dacă nu îl reia altul și îl reîncarcă. Sunt o groază de combinații care v-aș face capul atât dacă v-aș povesti eu toate aceste nebunii. Bine că nu este aglomerat aici către port, pentru că și aici este o porțiune unde sunt lucrări. Și dimineața, când pleacă lumea la muncă, să faci o coadă, te înnebunești. După amiaza iar, după ora 5, dar bine, pe intrare. La ora asta este 3. E bine, încă nu s-a aglomerat. După ora 4 jumate, când iese lumea de la muncă. Așa că imediat ajungem în port să vedem dacă găsim în primul rând loc de parcare, că e un pic cam dificil după amiaza, pentru că coboară multe camioane de sus de la noi de acolo, Emilia-Romagna, coboară aici în Liguria la port și da, dar să sperăm că norocul sau fortuna, cum se zice în italian, e și de data asta de partea noastră și ne descurcăm repejor. Eu mai vă bălmăjesc așa câte una alta ca să las imaginile să meargă, să nu stau să vă pun muzică sau alte bazaconii, așa măcar dau eu din gură acolo. Am ajuns la parcare. Porto Lerici, la Spezia. Barco crociere. Uite, aici vă îmbarcați când plecați în croazieră. Barco crociere. Ia să vedem noi la parcarea noastră vestită aici ce avem. Dar ce avem noi aici? E totul plin. Nu? Am găsit. Chiar dacă e mai departe de birouri. Da, am găsit. Ne interesează să fie loc, că e mai departe și merge mai mult pe jos, are importanță. Așa, să dăm un pic înapoi să îndreptăm camionul. Țopoc. Bine că am găsit un coleg de mi-a scos la imprimantă hârtiile care îmi trebuie să ridic aici în port. Că eu la imprimanta mea am uitat să încarc cu tuși, nu mai am tuși. Și mi le-a făcut el repejor.
Bine că a fost totul ok, în regulă. Am făcut documentele, nu e nimic blocat. Am putut să termin repede ca să putem să luăm containerul. Mai avem... Am făcut 15 minuțele de pauză. Am avut prima când am mâncat 15. Acum deja am 15. Și mai întrebesc 15 până la 30 de minute ca să pot să fac 45 de minute de pauză, să mi se pună la 0 orele de condus. Că până acasă de aici mai îmi trebuie cu o oră 50, o oră 55. Și eu mai am o oră 48. Unde este? Aici sus. Și cu ce mai pierd acum prin port, cu ce o să mai fie pe stradă, mai găsești una alta, mai așa. Sunt la limită, nici chiar nu mă încadrez și atunci trebuie să stau să termin. Și dacă tot am făcut 16 minuțele până acum, mai stăm încă 14 ca să fim ok, liniștiți. Gata, am luat containerul, nu cred că a durat 5 minuțele. Am pus tuiște, acum verificăm sigiliul. Facem și o poză. Aici am pus tot ok. Mai avem în față. Și suntem buni de stradă. Mergem către căsică, acăsică. Cu soarele în fața noastră, în spate, în lateral, spate de fapt. Și cu cea mai mare viteză mergem către casă. Este ora 4:10. Mai facem o oră 45 de aici de unde suntem. 5 minute facem motorină. Să zicem că la 6:10 mergem acasă. Am făcut toată autostrada, dar n-am mai povestit că n-avea sens să vă arăt tot străzi în continuu, autostradă și câmpuri tot așa. Doar ce am ieșit acum de pe autostradă, am prins acum mă urc pe Via Emilia. Mă urc pe Via Emilia să merg să iau direcția către casă și ușor, din ce vedeți, să lasă iar ceața. Așa că înseamnă că ne mai ține ceva. Exact de aici mai avem 25 de kilometri până acasă, până la Fiorențola. Vedem cum găsim Via Emilia, e aglomerată, nu e? Scăpăm repede de pe jur. Și prioritate că trebuie. Haide mă, haide. Mamă, dar ce curge de aici, de către Parma, nu se mai termină ăștia. Și eu mai cu tupeu, că altfel nu mai ies. Gata, dăm bice. Aproape că am ajuns, mai avem 1 kilometru. Vreau să vă arăt că la mare acolo erau 16 grade, aici am venit iar la 4 grade. Și este ora 6, vă dați seama că la noapte iar sunt minus 1 grad, minus 2 grade. Gata, ne-am parcat și după imediat vă spun, ia să vedem, este ora 6:07, am plecat la 7 dimineața astăzi, 7, deci 11 ore de timp, de impeniu, cum se zice aici în Italia, și am condus, cât am condus? 6 ore și 17 minute am condus azi, cu 11 ore de impeniu. O zi lejeră, rar întâlnește așa zile, dar sunt bune. M-am învârtit toată ziua astăzi. Cât am stat eu acolo, ce am făcut, m-am uitat la televizor, nu știu ce, și am uitat că mi-am luat un spray din ăsta meu ajutor de acasă. Și am uitat să-l schimb, că s-a terminat ăsta de aici, nu? Ia să-l desfacem. Așa, a rămas aici acolo. Hai să-l scoatem să vedem. Că s-a terminat și nu mai mirosim și noi frumos aici, domnule. Păi nu? Cu ce am avut înainte, ia? Profumo de primavera. Și acum punem altceva. Cu toate că nu e primavera, am avut primavera.
Sensual Sandalwood e Jasmine. Îi punem căpeciul ăsta că stă mai bine. Dar nu merge, vezi? Ce scos sunt. Ce hos sunt, că ăsta este Airwick, sau cum să zice, și ăsta este Glade. Deci punem tot căpeciului să vedem. Așa, facem o dată așa. Bun. Hai să vedem ce reușim să facem. Cum noi va bine. Aha. Ce era să-mi dea direct în ochi dacă nu mă feream. Gata, funcționează. Aceea stradă ca de dimineață, 1 km 400 de pedalat și ajungem acasă, de unde am plecat. Și încheiem videoul cu montarea roții, pentru că a venit Alina de la muncă și ne-a adus roata de la vulcanizare. Cauciucurile astea sunt noi, le-am montat luna trecută, adică azi o săptămână. Și mi-a dus roata la vulcanizat exact unde le-am montat, nu? Și a zis că n-are nicio gaură. A umflat-o, a băgat-o la apă. A zis că nu pierde pe nicăieri. Ori s-a dezlipit după geantă cumva sau cum o poziție, nu știu, ori ei zic că poate mi-a desumflat-o cineva. Bo? Nu știm exact. În fine, acum o punem pe mașină și vom vedea. Cam mică situația la mine aici în garaj. Dar ne descurcăm așa, ce să facem. Dăm la cric, la cric. Gata și cu pana, sperăm să țină acum. Video să încheie aici. Dacă ți-a plăcut acest video și vrei să mai vezi în continuare, pune și tu un like, abonează-te la canal și până data viitoare, vă țuc de nu vă vedeți. Ciao!